Salutare! Astăzi voi prezenta un furtun pentru aer comprimat de la Parsite Lidl, cumpărat de la Lidl, cu suma de 10 lei. Furtunul are o lungime de 10 metri, iar presiunea maximă este de 16 bari. Este compatibil cu toate aparatele obișnuite cu aer comprimat, cu cuplaj standard. Furtunul este unul pneumatic cu inserție țesută. Acest furtun face posibil conectarea mai multor furtunuri. Niplul și cuplajul cu închidere rapidă sunt realizate din alamă. La 23 de grade presiunea maximă de lucru este de 16 bari, iar la 60 de grade presiunea maximă de lucru este de 11 bari. Diametrul furtunului exterior este de 11,3 mm, iar furtunul pe interior are 6,3 mm. Cum se vede, vine cu 3 ani în garanție. Să deschidem și aceasta este mufă rapidă. Acest furtun îl voi folosi la un compresor de 24 de bari. Se vede că materialele sunt de calitate. Țara de proveniență este China. Dar este un produs de calitate, totuși. Cam atât ar fi de spus despre acest produs. Numai bine!